Bună ziua, dragi reprezentanți ai presii. Vă mulțumim foarte mult că ați acceptat invitația noastră la acest scurt briefing de presă. Și ne adresăm totodată și concetățenilor noștri care, iată că văd că în fiecare zi candidații înscriși în cursa prezidențială fac declarații, se confruntă, luptă și, evident, continuă să facă promisiuni electorale. Săptămâna trecută, noi cei de la Promoldova am lansat un test al sincerității pentru candidații înscriși în cursa prezidențială. Săptămâna trecută noi am extras din programele electorale ale majorității candidaților o promisiune electorală legată de pensii și protecția pensionarilor. Noi am identificat acest subiect, l-am examinat și săptămâna trecută am venit aici în Parlament cu propunerea de a majora pensiile în așa fel încât în Republica Moldova să nu există pensie mai mică de 2100 de lei, adică minimul de existență. Și proiect de lege și propuneri de schimbare a Constituției. În așa fel încât niciodată în Moldova să nu existe un venit, o pensie mai mică decât minimul de existență. Ba mai mult am și elaborat o cerere de convocare a unei ședințe plenare pentru ziua de joi, pentru poimâine, data de 22 octombrie, și am venit cu un apel către toate partidele din Parlament care au candidați în prezidențiale să subsemneze acea cerere de convocare a ședinței plenului și să nu mai așteptăm încheierea campaniei electorale, ci să-i punem pe candidați să-și îndeplinească promisiunea electorală aici, în Parlament, în această săptămână. Cu regret însă, candidații la prezidențiale au rămas în continuare să-și facă campanie electorală și partidele acestora n-au dat curs invitației de a semna cererea de convocare a ședinței plenului. Și nici nu au dat curs invitației noastre, apelului nostru, de a subsemna inițiativa de modificare a Constituției. Cel puțin nu până astăzi. Vom mai vedea, mai este timp, cu regret însă pierdem timp prețios, dar vom vedea măcar dacă în ceasul al 12-lea se vor simți responsabile în fața cetățenilor țării să vină să-și îndeplinească promisiunile făcute. Un alt subiect discutat foarte pe larg în societate și punctat de majoritatea candidaților înscriși astăzi în campania electorală pentru prezidențiale este dezvoltarea satelor și a localităților rurale. Într-adevăr, în satele din Republica Moldova e nevoie de investit mult în drumuri, în sisteme de aprovizionare cu apă și sisteme de canalizare, în iluminarea stradală, în gazificare și toate acestea necesită și surse financiare. Dar cel mai important, necesită o politică clară de redistribuire a banului public în așa fel încât cât mai mulți bani să ajungă la autoritățile locale, la primari, la consiliile locale și populația locală să decide care sunt prioritățile. Bani sunt în buget. Miliarde de lei care sunt cheltuiți altfel decât pentru autoritățile locale. Aproape fiecare candidat care s-a înscris astăzi în cursa prezidențială propune și face promisiuni că va găsi surse financiare pentru a investi în sate, că vor veni cu propuneri, inclusiv legislative, ca banii să fie redirecționați pentru autoritățile locale la nivelul satelor și orașelor. Noi, în continuare, vrem să le mai dăm o șansă și să le testăm sinceritatea candidaților înscriși la prezidențiale. Iată de ce. Noi, cei de la Promoldova, am pregătit un proiect de lege de modificare
a mai multor acte normative prin care venim cu soluții ca fără cheltuieli suplimentare din tot ceea ce există să fie creat un mecanism în așa fel încât autoritățile locale de nivelul 1, ne referim la sate, la comune, la orașe, să primească mai mulți bani pentru investiții în infrastructură, ori infrastructura drumurilor, ori infrastructura tot ce înseamnă de sistem de canalizare și de aprovizionare cu apă și restul. Detaliile cu privire la acest subiect va prezenta colegul meu Corneliu Padnevici, care este și vicepreședintele Partidului Pro-Moldova, responsabil nemijlocit de tot ceea ce înseamnă administrația publică. Și îl rog frumos să vă descrie proiectul de lege. Bună ziua, stimați cetățeni, onorată mass media. Astăzi suntem în secolul 21, care pune accente, de fapt, pe dezvoltare, pe inovații, tehnologii avansate, dar în Republica Moldova sute de sate nu sunt racordate și mii de cetățeni nu au conexiuni la tot ce înseamnă canalizare, apă caldă, gazificare. Conform datelor Biroului Național de Statistică, situația este una drastică. Și aici avem câteva cifre pe care vreau să vă le enunț. Doar 56% din gospodării la nivel național sunt dotate cu apă caldă. Doar 58% din gospodării la nivel național sunt conectate la gaze naturale și doar 35% din gospodării la nivel național sunt conectate la rețeaua de canalizare. Cu toate acestea, în schimbul unor declarații populiste, grupul parlamentar Pro-Moldova vine cu un proiect de lege tehnic ce are drept scop să intervină pe o serie de acte normative în rezultatul cărora dezvoltarea infrastructurii, în special la nivelul satelor, va deveni o prioritate la nivel național și obligație la nivel de legislație, indiferent de factorul politic și schimbările frecvente ale executivului. Efectiv, venim cu ajustare la câteva mecanisme deja existente. Nu trebuie să căutăm să venim cu diferite proiecte naționale când deja sunt mecanismele pe care sunt necesare de le fi ajustate. Vorbim despre Fondul Național de Dezvoltare Regională, legea fondului rutier și legea finanțelor publice locale. În tot ce ține Fondul Național de Dezvoltare Regională, mandatăm Consiliul Național de Dezvoltare Regională să aibă drept prioritate prin lege aprobarea proiectului ce ține de dezvoltarea infrastructurii satelor. Majorăm bugetul Fondului de Resurse Statului de la 1% la 3% și includem acest cuantum în lege pentru a nu fi posibil diminuarea acestuia de executiv la orice moment, în dependență de factorul politic. Obligăm Consiliul Național de Dezvoltare Regională să se prezinte anual în plenul Parlamentului în a prezenta progresul în ceea ce ține de proiectele dedicate dezvoltării infrastructurii satelor lansate. Ajustările menționate reiese din considerentul că, cel puțin în ultimii 2 ani, bugetul Fondului Național de Dezvoltare Regională constituie doar 200 de milioane de lei, ceea ce a permis aprobarea doar 5 proiecte aferente infrastructurii în regiune de dezvoltare nord, 10 proiecte în regiune de dezvoltare centru și doar 3 proiecte în regiune de dezvoltare sud, 0 proiecte în Găgăuzia. La capitolul fondul rutier, actualmente atestăm faptul că mijloacele fondului sunt folosite de către guvern prioritar pentru proiecte de dezvoltare a drumurilor naționale, care, desigur, este strict necesar și trebuie continuat. Însă, în același timp, fondurile rămân majorate la nivel central, satele fiind izolate de oportunitatea apelării la acestea și dezvoltarea drumului. Prin proiecte de lege pe care îl înaintăm, propunem diminuarea direcționării veniturilor obținute din achitarea taxei de folosire a drumurilor în fondul rutier, care astăzi este de 50% la 25%. Diferența rămasă de 25% din taxa de folosire a drumului
se propune a fi repartizată prin transferuri cu destinație specială direct către autoritățile publice locale din nivelul 1 în sate. Moment ce se va regăsi ca și amendament la legea privind finanțele publice locale. Astfel încât autoritățile publice locale de nivelul 1 singuri să decide ce obiecte de infrastructură necesare investiții financiare, drumuri, iluminare stradală, canalizare, conectare la apă și altele, în dependență de situația în care se află ei. Într-un final, propunem ajustarea mecanismului existent în folosul și în scopul dezvoltării satelor din Republica Moldova. Vă mulțumesc! Mulțumesc foarte mult, dragul Corneliu! Așa cum a menționat și domnul Padnivici, există mecanisme deja prevăzute în lege care nu au funcționat în așa fel încât să acordăm o mai mare autonomie financiară și drept și putere de decizie pentru autoritățile locale cum să cheltuie banii. Mulți bani colectați la nivelul local, trimiși la nivel central și ulterior guvernul, în funcție de preferințe politice, fac unele proiecte sau nu fac altele. Noi însă propunem un mecanism ca banii colectați în mare parte să rămână la nivelul autorităților locale. Vorbim de taxa de drumuri. Vrem să majorăm prin lege obligatoriu fondul de dezvoltare regională și să existe o clară planificare a proiectelor din regiuni, nord, centru, sud, Utah-Găgăuzia. Toate aceste modificări votate în Parlament vor duce la aceea că miliarde de lei vor fi la dispoziția autorităților locale. Și astfel vom încuraja dezvoltarea proiectelor de infrastructură în satele din țară. Cu alte cuvinte, o promisiune electorală făcută de mai mulți candidați înscriși astăzi în cursa prezidențială se regăsește astăzi într-un proiect de lege pe care îl propunem noi. Respectiv, facem un apel, încă un apel, față de partidele parlamentare care susțin acești candidați și față de candidați, să dea curs invitației noastre, să mergem în plenul Parlamentului, să votăm această lege și astfel o promisiune electorală pe care o fac astăzi poate fi deja realizată. Să vedem care va fi reacția și la acest test al sincerității pentru candidații înscriși în prezidențiale. Sunt doar promisiuni goale care le fac în campanie electorală sau sunt sinceri cu adevărat și vor veni în plenul Parlamentului să voteze ceea ce promit astăzi. Vă mulțumim foarte mult! Succes în continuare și o zi bună!